Universul poveștilor. Primăvara, aventura iepurașului. Autor: Anita Lacoury. Ilustrații: Daniel Howard. Editura: Univers Enciclopedic Junior. Traducere: Irina Ruxandra Popa. Primăvara, aventura iepurașului. Iepurașul și-a scos năsucul din vizuină. Flori galbene și violet se legănau în vânt. Sora mai mare a iepurașului îi spusese că în sfârșit venise primăvara. Dar oare ce înseamnă asta? Trebuia să afle numai decât. Iepurașul a pornit prin pădure. Pomii erau plini de flori și iarba înversise. Pe crengile copacilor se iviau muguri, mititei și verzi. Erau atâtea lucruri de descoperit. Iepurașul a țopăit atât de mult, încât, în scurtă vreme, a obosit. S-a oprit și s-a uitat de jur împrejur. Oare unde se află? Vai de mine, a suspinat el, m-am rătăcit. Deodată, iepurașul a sărit în sus și a bocănit cu lăbuța din spate. Auzea un plescăit. Ce-a fost asta? A întrebat el și s-a îndreptat țopăind spre iard. La iaz, proscuța sărea de pe o frunză de nufăr pe alta. Iepurașul a privit în apa iazului și a văzut plutind niște ouă de proaște. Ce s-a întâmplat, iepurașule? A întrebat broscuța. M-am rătăcit, a spus iepurașul. Știi cumva unde se află căsuța mea? Dar broscuța nu știa. Iepurașul a mers mai departe și a ajuns la lanul de porumb, unde din semințe creșteau plântuțe noi. Iepurașul a auzit un foșnet. Ce se aude? A întrebat el. Din lanul de porumb s-a ivit șoricelul. Tocmai se trezise din somnul lung de iarnă și pornise să caute ceva de mâncare. Știi cumva unde se află căsuța mea? A întrebat iepurașul. Dar șoricelul nu știa. Iepurașul s-a întors în pădure. Auzea păsărelele ciripind în copaci. Ce se aude? A întrebat el. A privit în sus și a văzut o păpufniță care își păzea cuibul. Puișorii ei tocmai ieșiseră din ouă. Știi cumva unde se află căsuța mea? A întrebat iepurașul. Nu poate fi departe, a spus bufnița. Totul arată atât de schimbat, s-a mirat iepurașul. Și sunt așa de multe zgomote de noi, nu cred că am să mai ajung vreodată acasă. Închide ochii și ascultă cu atenție, a spus bufnița. Sunt sigură că ai să auzi un zgomot cunoscut. Iepurașul a făcut așa cum l-a sfătuit. Într-adevăr, în apropiere se auzeau râsete. Ce se aude? A întrebat el. Iepurașul a străbătut un pâlc de copaci, iar apoi și-a văzut frații și surorile, care se jucau afară în lumina blândă a soarelui. Sora mai mare a iepurașului și-a ieșit în întâmpinare. Ea spune, ai descoperit ce se întâmplă primăvara? A întrebat ea. Primăvara este foarte frumoasă, a spus iepurașul. Dar voi avea nevoie de un pic de timp ca să mă obișnuiesc cu ea. Sfârșit. Dacă v-a plăcut povestea, nu uitați de like, share și să vă abonați.